Oricât ar părea de contradictorii acești doi termeni la prima vedere, există undeva, în domeniul înalt al geometriei, un loc luminos unde se întâlnește cu poezia. Din ceas de dus adâncul acestei calme creste, intrată prin oglindă în mântuit azur, tăind pe înnecarea cirezilor agreste, în grupurile apei un joc secund mai pur. Nadir latent, poetul ridică în sumarea de harfere sfirate ce în zbor invers le pierzi și cântec istovește, ascuns cum numai marea, meduzele când plimbă sub clopotele verzi. Fulger străin, desparte această piatră adâncă, văiagere, tăiați-mi o zi ca un ocean, atlanticei sunt robul vibrat spre un mărgean, încununat cu alge, clădit în praf de stâncă, un trunchi cu prăpădite crăci vechi, ce stau să pice, din care alte ramuri, armate în șerpi lemnoși, bat apele din baia albastră să despice limbi verzi șuierătoare prin dinții veninoși. Râu încuiat în cerul omogen, arhaic unt din lăudată seară, scurs florilor slujind în Betleem, când gărzile surpate înviar. Să port sub raze deget șters înting, un liniștit, un rar și tânăr mugur, prin ger mutat, prin tufele de zinc, la stâncile culcate, să le bucur. Cimpoiul veșted luncii sau fluierul în drum, durerea divizată o sună încet mai tare, dar piatra în rugăciune a humei de spuiare și unda logodită sub cer vor spune cum. Ar trebui un cântec încăpător precum foșnirea mătăsoasă a mărilor cu sare, ori lauda grădinii de îngeri când răsare din coasta bărbătească al evei trunchi de fum. E temnița în ars, nedemn pământ, de ziua fânul razelor înșală, dar capetele noastre, dacă sunt, ovaluri stau de var ca o greșeală. Atâtea clăile de fire stângi, găsi vor gest închis să le rezume, să nege dreaptă linia ce frângi, ochi în virgin triunghi tăiați spre lume. Colo, dimineața mea, viu altar îți miruia, ca islande caste nori, îndorită harta orii, ageri șerpi ce purtai, șerpi roșii scurși din rai și cules albastrul benții de pe gerbele juvenții. Lăncile de iarbă mici le păzea cățeaua bici, inimii mari dormeau pe țară, munți cu sângele afară, cunoscut acelor zori în fântâni, în șerpi, în nori. Treptele supui văditei gale, sfânt jocul în speranță de pe sund, treci pietrele a punerii egale, sub văile respinse ce nu sunt. Ție inima la vârste viitoare, ca șarpele pe muzici înnodat, rotit de două ori la mărul soare, în minutare aprins și încrestat. Să nu prelingă, să nu pice viu spiritul robit în ea, la azimi albe să-l ridice sfiit pruncia ei trecea. Sori zilnici grei ardeau sub dungă, ușor suna un răsărit și nori ce nu știau să ajungă și munții câți va fi întâlnit, suiau cu iezerii săcate, la anifalnici 20, vedeau din ceasul ce nu bate, din timp tăiat cu săbii reci. O,
oveacul legiuise militar în litere ca turnul suguiate, urzite căi neverosimil var, prin dimineața ierbi înmuiate, spălări împrăștiate, înnoiți arginturile mari botezătoare și inima călărilor spuziți de dreaptă ziua aceasta suitoare. Ei vor sălta la drum cu novalis prin jvabii verzi țipate în castele, să prade tremuratul plai de vis, prielnic potrivirilor de stele. Scăzută zării blândă e țara minerală, inel și munte, iarbă de abur înzeoat, a ofilirii numai această foarte pală făclie, pe ghicirea albastrului ouat. Mințiri, lumini, scăpată doar sfânta ca o maică, ars doliul ei cu fruntea călcată de potcap, scăldând la dublul soare, apos de la drăgaică, rotundul scund în palmă, duh simplu în chip de nap. În văile Ierusalimului, la unul, păios de raze, pământiu la piele, un spic de argint în stânga lui Crăciunul, rusalii ard în dreapta-i cu inele. Pe acest lemn ce-aș vrea să curăț nu e unghi ocolit de praf, icoană veche, văd praful rouă, rănile, tămâie, sfânt alterat, neutru, nepereche. Numisem nunții noastru un burg, slăvit cu ape abia de curg, ca un dulău trântit pe o labă, vechi burg de amurg în țara șvabă. Scări, unghiuri, porți în prag de ușe, o troli domoli, o troli cu gușe, la ce vărsări ca devenin vis crud striviți și gând cretin. Stângi cuburi șubre de intrate, de case roșii zaharate, verzi investiri prin cât un gang, sub ceasuri largi, balang, balang. E dat acestui trist norod și oul sterb ca de mâncare, dar viul ou la vârf cu plod făcut e să-l privim la soare. Cum lumea veche în cleștar, înnoată în subțire var, nevinovatul noul ou palat de nuntă și cavou. Din trei atlazuri e culcușul în care doarme nins albușul, atât de gale și de închis cu trupul drag surpat în vis. Om uitător, irreversibil, vezi duhul sfânt făcut sensibil, precum atunci și azi în tocma mărunte lumii păstrează dogma. Să vezi la bolți pe sfântul duh veghind via pe fără stuh, acest ou simbol ți-l aduc om șters, uituc. Nu oul roșu, om fără sac și om nerod, un ou cu plod, îți vreau plocon acum de paște, îl urcă în soare și cunoaște, și mai ales te înfioară de acel galbeni cu sar, ceasornic fără minutar, ce singur scrie când să moară, și ou și lume te înfioară de ceasul galben necesar, a morții frunte acolo-i toată, în gălbenuș, să roadă spornicul albuș, durata înscrie în noi o roată, în tocma dogma, încă o dată, e oul celui sterp la fel, dar nu-l sorbi, curmi nuntă în el și nici la cloșcă să nu-l pui, îl lasă în pacea întâia lui, că vinovat e tot făcutul și sfânt doar nunta, începutul. Pudrează râul tragic în oglindă, cu deamănuntul cristalin de bal, săltate în coc volutele să prindă perucii de argint un encefal. La balul liniștit de mare gală, de vrei să plași frumosului tău domn, treaz polește-ți masca facială și dinții înverziți de duh de somn. Luminile odăilor le stinge, să înceapă marea pară de opal, când înghețat din iarna care ninge, încrește-ți ca într-un parc pe encefal. Fii domnului statură luminoasă, cu gândul sprinte în fulger viitor, să-ți fie brațul spadă bătăioasă și ochiul disc lunar lunecător. Deci versul meu, legat în largi turbane, de lănci zbârlit, ca țeasta unei cegi, cu albelei prăpăstii și capcane, de munte opioman, nu-l înțelegi. L-am scris, e drept, când ochii mei văzură rusal ca unui iezer scandinav. Ești însă ritm, vigoare și măsură, suavi francii, duhul tău e sclav, încât în adunate calme linii încerc să prind filonul scump, nativ, privirea grea ce delegai grădinii și chipul tău în noapte, submasiv. Era leirea sutei 18, cu abia gânditul arc al buzei tors, cu genele străvechi în care zace un codru adânc de farmec dureros. Din goarne palide târzi cocoșul, herald al lepădării a sunat, frunzișul desei nopți căzu sub roșul de suliți. Chipul tău e desenat.
Castelul tău de gheață l-am cunoscut, gândire. Sub tristele arcade mult timp am rătăcit. De noi răsfrângeri dornic, dar nici o oglindire în stinsele cristale ce ascunzi nu mi-a vorbit. Am părăsit în urmă grandoarea ta polară și am mers și am mers spre caldul pământ de miază zi și sub un pâlc de arbori stufoși în fapt de seară, cărarea mea, surprinsă de umbră, se opri. Sub acel pâlc de arbori sălbateci în amurg, mi-ai apărut sub chipuri necunoscute mie, cum nu erai acolo în frigurosul burg, tu muzica formei în zbor, euritmie. Sub înfloriții arbori, sub ochiul meu uimit, te-ai resorbit în sunet, în linie, culoare, te-ai revărsat în lucruri, cum în eternul mit se revărsa divinul în luturi pieritoare. O, cum întregul suflet al meu ar fi voit, sub cercul undei tale prelungi să se dilate, să spindece văzduhul și larg și înmiit, să simtă că vibrează în lumi nenumărate. Și în acel fapt de seară, uitându-mă spre nord, în ceasul când penumbra la orizont descrește, iar seara întârzie un somnolent acord, mi s-a părut că domul de gheață se topește. Menestrel trist, mai aburit ca vinul vechi ciocnit la nuntă, de cuscrul mare dăruit cu pungi, panglici, betel cu funtă, mult îndărătnic menestrel, un cântec larg tot mai încearcă, zim de Lapona Enigel și Cripto, rege de ciupearcă. Nuntaș fruntaș, ospățul tău limba mi-a fript-o, dar cântecul tot zice laș cu Enigel și riga Cripto, zil menestrel, cu foc l-ai zis acum o vară, zimil stins în cetinel, la spartul nunții în cămar. Descercetat de pădureți, în pat de râu și în humă unsă, împărățea peste bureți crai Cripto, inima ascunsă, la vecinic tron de rouă parcă, dar printre ei bârfeau bureții de o vrăjitoare mânătarcă de la fântâna tinereții, și răi ghiocii toporași din gropi ieșeau să locărască, sterbul făceau și nărăvași că nu voia să înflorească. În țări de gheață urgisită, pe același timp trăia cu el la Lapona mică, liniștită, cu piei, pe nume Enigel. De la iernat la pășunat, în noul an să-și ducă renii, prin aer ud, tot mai la sud, i-a poposit pe mușchiul crud la Cripto, mirele poienii. Pe trei covoare de răcoare, lina dormit, oricând verdeață, când lângă sân un rigă spân, cu eunucul lui bătrân, veni sombie cu dulceață. Enigel, Enigel, ți-am adus dulceață, iacă, uite fragi, ție dragi, ia-i și toarnă-i în puiacă. Rigă spân de la sân, mulțumesc, dumitale, eu mă duc să culeg fragii fragezi mai la vale. Enigel, Enigel, scade noaptea, ies lumine, dacă pleci să culegi, începi, rogu-te cu mine. Te-aș culege, rigă blând, zorile încep să joace și ești umed și plăpând, teamă mie, te frângi curând, lasă, așteaptă de te coace. Să mă coc, Enigel, mult aș vrea, dar vezi de soare visuri sute de măcel mă despart, e roșu, mare, peteare fel de fel, lasă-l, uită-l, Enigel, în somn fragil și răcoare. Rigă Cripto, rigă Cripto, ca o lamă de blestem, vorba în inima înfipt-o. Eu de umbră mult mă tem, că dacă în iarnă sunt făcută și ursul alb mi-e vărul drept, din umbra deasă desfăcută mă închin la soarele înțelept. La lămpi de gheață sub zăpezi, tot polul meu un vis visează. Greu taler scump cu margini verzi de aur visul-i cercetează. Mă închin la soarele înțelept că sufletul-i fântână în piept și roata albă mi-e stăpână ce zace în sufletul fântână. La soare roata se mărește, la umbră numai carnea crește și somn e carnea, se dezumflă. Dar vânt și umbră iar o umflă. Frumos vorbi și subțirel la Lapona dreaptă, Enigel, dar timpul vezi nu adăsta, iar soarele acum sta zvârlit în sus ca un inel. Plângi prea cu minte, Enigel, lui Cripto regele ciupearcă, lumina iute cum să-i placă. El se desface ușurel de Enigel, de partea umbrei moi să treacă. Dar soarele aprins inel se oglindi adânc în el, de 10 ori fără sfială se oglindi în pielea icheală. Și sucul dulce înnăcrește, ascunsa inimă-i pleznește, spre 10 vii pe ce-ți desemn, venin și roșunt de lemn, mustesc din funduri de blestem. Că-i greu mult soare să îndure ciupearcă crudă de pădure, că sufletul nu e fântână decât la om fiară bătrână, iar la făptura mai firavă pahar e gândul cu o travă, ca la nebunul rigă Cripto ce focul inima i-a fript-o, de-a rămas să rătăcească cu altă față mai crăiasă, cu laurul balaurul să toarne în lume aurul, să-l toace gol la drum să iasă cu măsălarița mireasă, să-i ție de împărăteasă.